Salutare, salutare, ce faceți, dragii mei? Astăzi mă întorc cu un subiect care pentru mine este foarte important de dezbătut ca să îmi aduc propria viziune asupra acestei vâlve în jurul acestor două concepte de feminin, masculin sau feminitate, masculinitate. În episodul trecut am speriat destul de multă lume, m-am dezlegat și eu și m-am lăsat, spuneam eu în acel episod că cu siguranță nu vor vedea acest material decât 7 persoane. Au ajuns să le vadă 30 de persoane, wow, a fost foarte, foarte interesant când am văzut, însă eu m-aș da concluzia că lumea ori se sperie de mine, că par nebună, ori se sperie de anumite oglinzi în care se văd, când văd anumite materiale de ale mele, ori nu sunt pregătiți să accepte anumite alte păreri sau viziuni, sau pur și simplu își doresc doar să trăiască într-o bulă iluzorie a acestei vieți, introdusă, bineînțeles, de acești experți, cum îi numesc eu. Însă, astăzi voi dezbate acest subiect al feminității și al masculinității, așa cum eu înțeleg aceste două concepte sau energii, adică femininul și masculinul, prin prisma acestei sau acestor cunoașteri pe care nu neapărat le pot numi cunoașteri, ci pur și simplu investigații, pentru că eu sunt așa ca un soi de detectiv în această viață, investighez și una și alta și îmi bag nasul peste tot, îmi place foarte mult să caut informații și bineînțeles să le trec prin filtrul rațiunii, a experienței mele de viață și așa mai departe. Bun, din punctul meu de vedere, feminitatea și masculinitatea sau femininul și masculinul sunt două energii, sunt două manifestări sau sunt două stări, să le zicem așa, pe care le deținem, bineînțeles, cu toții, până aici de acord cu toată lumea. În astrologie, de exemplu, o ramură pe care eu o cunosc, avem perechi de planete care funcționează împreună. Sau mai bine zis, nu pot funcționa una fără cealaltă, nu pot funcționa dacă nu se susțin sau nu se complementează una pe cealaltă. Adică Soarele, de exemplu, Soarele și Luna sunt una dintre perechile de planete. Soarele reprezintă partea noastră rațională în astrologie, iar Luna reprezintă partea noastră emoțională, interiorul nostru. Așadar, rațiunea nu poate funcționa fără emoționalitate, iar emoționalitatea fără rațiune. Nu poate fi la cârmă doar una dintre aceste două energii, nu putem funcționa doar pe masculin. Soarele este o energie masculină care are de văzut cu direcția, obiectivitatea, obiectivele pe care le avem în această viață. Nu putem funcționa doar pe acțiune, avem nevoie și de suflet, avem nevoie să punem și emoțional, da? Pe celălalt pol nu putem funcționa doar prin stări emoționale, adică să fim extrem de emoționali și să nu avem niciun fel de rațiune, să nu punem în cuvinte și să nu încercăm să dezlușim de ce simțim în halul în care simțim și așa mai departe. Da? Deci nu ne putem lăsa ghidați nici de una, nici de cealaltă. Trebuie să se complementeze între ele, să se susțină și să fie echilibrate. Venus și Marte sunt alte două planete care, bineînțeles, funcționează una complementând-o pe cealaltă.
Venus este planeta feminină, iar Marte este planeta masculină. Sau, hai să spunem, mă rog, Venus reprezintă, ce reprezintă Venus? Venus reprezintă ce îmi place, ce mă atrage, ce mă, nu știu, ce mă incită, să zicem așa, iar Marte reprezintă modul în care acționez. Marte este acțiune, energie masculină, modul în care eu acționez ca să obțin ceea ce îmi place. Așadar, vedem acest dans energetic între feminin și masculin în această altă cunoaștere numită astrologie. Da? Avem, bineînțeles, conceptul de feminin și masculin, acel yin și yang pe care mulți dintre noi îl cunoaștem, unde în acel simbol al lui yin și yang există jumătate este alb, jumătate este negru, în alb există un punct negru, în negru există un punct alb, deci sunt nedespărțite sau ar trebui să funcționeze neseparate, absolut neseparate aceste două energii. Ca să putem avea, bineînțeles, un echilibru interior și un echilibru în viața noastră exterioară, aceste două energii din fiecare dintre noi trebuie neapărat folosite împreună. Da? În tarot, o altă artă pe care o dețin, să zicem așa, avem energia masculină și energia feminină. În energia feminină în ceea ce în simbolurile cupelor, da? Și energia masculină este în simbolul bâtelor și în simbolul spadelor, da? Sau perechile din cărțile tarot, perechile de regi și regine din aceeași suită, sau avem regii și reginele, sau avem împăratul și împărăteasa, da? Avem soarele și luna și acolo și toate aceste legături mentale pe care eu le fac prin prisma acestor cunoașteri. Da? De-aia spun că aici este doar viziunea mea despre feminin și masculin sau despre feminitate și masculinitate. Problema cea mai mare este că aceste concepte au fost separate de unii și de alții numiți experți, cum le zic eu așa ironic, da? Și au fost transformate în niște etichete bătute în cuie sau concepte bătute în cuie sub denumirea de feminitate. Feminin, feminitate, masculin, masculinitate. Dar au fost expuse, hai să spunem așa, nu profund, ci superficial ca aspect fizic sau etichete sociale. Energia feminină are de văzut cu receptivitatea, cu creativitatea, cu sensibilitatea, cu intuiția, cu invizibilul, da? Intuiția, invizibilul, adică sunt chestii pe care le percep, însă nu pot să le pun în cuvinte, nu pot să le explic. Ei bine, acolo vorbim despre energie feminină, da? Energia feminină mai vorbește despre hrănire, despre grijă, despre creativitate ca gestație, dar nu doar din punct de vedere al gravidității, că vezi, Doamne, noi femeile suntem singurele, cum am zis și în episodul trecut, capabile, nu că n-am fi singurele capabile să dăm viață, dar gestația se referă la creativitate, la creație, iar creația pleacă de unde? Din imaginație. Și unde se află imaginația noastră? În mintea noastră. Și ce este mintea noastră? Ce tip de energie este mintea noastră? Este o energie de acțiune, pentru că mintea noastră este constant activă, niciodată nu tace, da? Nici măcar conștient, dar nici subconștient. Deci implicit este o energie masculină. Așadar, creația nu poate exista
dacă nu există masculinul. Așa cum am zis în episodul trecut, femeile care se dau în stambă că merită ele nu știu ce doar pentru că, nu știu ce tratamente, doar pentru că femeile care stau în stambă că merită nu știu ce tratamente de la bărbaților doar pentru că ele au un uter și dau naștere. Am spus și acolo, dacă nu este inseminată femeia cu sperma bărbatului, indiferent că vorbim de o inseminare artificială, da? Pentru că sperma nu este construită în laborator. Nu, aia este preluată de la un bărbat care a făcut o donație. Deci, fără masculin și feminin împreună, nu are loc nicio creație. Așadar, asta este un pic, să zicem așa, ideea cu care mi-aș dori să rămâneți, pentru că în afară de această creație ca gestație, ca o altă viață adusă pe lume, da? Suntem în stare cu toții să creăm idei noi, să creăm proiecte, să creăm, nu știu, emoții în mintea noastră. Dacă avem un gând prăpăstios, în interiorul nostru ia naștere, se creează o emoție negativă. Dacă avem un gând optimist sau, nu știu, de bucurie sau habar n-am, ne sugestionăm singuri, avem emoții diferite în funcție de cu ce ne sugestionăm, cu aia creăm în interiorul nostru, da? Așadar, lumea asta a energiei feminine are legătură sau are de văzut și cu vulnerabilitatea, dar nu vulnerabilitate ca slăbiciune, ci vulnerabilitate ca deschidere emoțională, adică ne dăm voie să ne deschidem din punct de vedere emoțional, să ne dezbrăcăm emoțional, cum îmi place mie să spun, în fața celuilalt, ca să vad, Domne, ce zace în interiorul meu, cât sunt eu de cum oi fi în interior, da? Am curajul să mă deschid în fața partenerului meu de viață și să-i spun: asta simt, nu știu ce să fac cu ce simt, sau știu ce să fac, dar nu mi-aș dori să fac ceea ce simt, da? Deci sunt multe chestii în interiorul nostru pe care alegem să nu o facem din cauza fricii de a ne vulnerabiliza, însă avem nevoie să ne vulnerabilizăm pentru că face parte din această lume a energiei feminine, da? Vulnerabilizarea și, bineînțeles, empatia. Energia masculină are de văzut cu acțiunea, cu puterea, cu forța, da? Forța fizică, puterea interioară, puterea de a persevera, are legătură cu obiectivele, cu o certă direcție, am un obiectiv clar, știu ce vreau, mă duc și fac, cum am zis despre Marte, da, de exemplu. Are legătură cu concentrarea, pentru că are de văzut cu mintea, insist, mintea noastră este masculină, este energie masculină, pardon. Energia masculină are de văzut cu voința, cu curajul, cu capacitatea de a-mi atinge obiectivele, are de văzut cu stabilirea unor limite, da? Stabilirea și punerea limitelor sau impunerea limitelor, de ce nu? Are de văzut cu concretul sau cu a concreta și are de văzut cu protecția. Cu protecția mea, știu să mă apăr, și cu protecția teritoriului meu și așa mai departe, da? Bun, feminitatea, bineînțeles că a fost dintotdeauna asociată femeilor, genului feminin, da? Căruia mereu i s-a dat
Nu doar că i s-a dat un singur rol, dar i s-au dat anumite roluri și obligații, da? Să aibă grijă de casă, să aibă grijă de copii sau de cei slabi, să zicem așa, de cei vulnerabili, de copii și de bătrâni în general. Biserica, bineînțeles, biserica, religia din toate timpurile au coborât femeia la nivel de sclavă a bărbatului, pentru că din prima parte a Bibliei se spune că femeia a fost creată din coasta bărbatului, deci aici deja este clar că femeia e sub bărbat și bineînțeles că i s-au impus aceste roluri și obligații ca femeia să fie cu capul plecat, să aibă grijă de bărbat, să-i spele picioarele și să-l pupe în cur. Așa a fost obligată să tacă și să facă pe plac și să-i servească pe ceilalți. Asta a fost dintotdeauna rolul, ăsta a fost dintotdeauna rolul femeii și obligația femeii, da. Dar spuneam eu în episodul trecut că femeia a fost foarte șmecherită din toate timpurile, femeia a știut foarte bine când trebuie să tacă, când trebuie să lase capul jos și a știut dintotdeauna să-l lase pe celălalt sau cel puțin pe bărbatul care o asuprea și o domina, să îl facă să creadă că ea îi este supusă. Femeia este foarte inteligentă, indiferent, are o altă inteligență. Da, bine, se spune că este inteligență emoțională, dar vorbim de alte tipuri. Eu i-aș spune că femeia are o inteligență intuitivă de supraviețuire imensă. Pentru mine, intuiția femeii sau femeia în interiorul ei are această putere de a supraviețui și de a ști cum să se strecoare prin toate problemele vieții, indiferent că vorbim de probleme în cuplu sau la job sau cu copii sau așa. Da? Slăbiciunea a fost dintotdeauna asociată cu femeia sau cu feminitatea sau cu această energie feminină. Așa că nu este atât de greu de înțeles că sau de surprinzător ca în zilele noastre, în secolul 21, să vedem că femeia este foarte greu de înțeles, domne. Băi, nu poate nimeni să înțeleagă ce trece prin căpșorul femeii și ce vrea femeia și ce... Deci e ca și cu... Femeia a fost descrisă întotdeauna ca trebuind să fie așa și așa și așa și așa și să se comporte așa și așa și așa și așa și a fost descrisă ca fiind slabă, impotentă și vai de căpățâna ei de proastă ce e ea femeia. Și în zilele noastre toată lumea e confuză, domne. Bă, dar de ce femeia nu mai e slabă? Bă, dar de ce femeia nu mai e... Da? E descrisă în zilele noastre femeia ca slăbiciune, e descrisă ca fiind de neînțeles, nici ea nu știe ce vrea, sau este o plângăcioasă și vai, Doamne, ce sensibilă e femeia, da? Din punct de vedere al canoanelor frumuseței, din toate timpurile astea pe care le-am trăit noi în ultimii 10 de ani, cunoaștem că femeia sau, hai să spunem așa, feminitatea au fost încadrate întotdeauna într-un mare șablon din ăsta fizic al kilogramelor și al formelor voluptuoase și a măsurilor ălora de 90, 60, 90, a purtătoarelor de fuste și rochii și tocuri, a fineții, a senzualității și a delicateții. Da. Ăsta este și a fost și este în continuare un mare șablon în care a fost introdusă această energie feminină sau acest gen feminin, da?
Masculinitatea a fost întotdeauna asociată cu bărbăția, cu um, hai să spunem că rolul sau obligația bărbatului sau a masculului a fost întotdeauna să fie un conducător cu mână de fier, autoritar, puternic și agresiv, dacă era nevoie, pentru a-și proteja teritoriul. Da. Bărbații, bineînțeles, fiind crescuți din toate timpurile, au fost crescuți sub această normă, obligație de a nu-și arăta emoțiile și slăbiciunea, au fost întotdeauna portretizați ca fiind detașați emoțional sau ca și cum obligați să rămână detașați emoțional, da? Să nu-și implice inima sau emoțiile în ceea ce ei au de făcut, că ei trebuie să fie pe acțiune, da? Iar asta, bineînțeles, că de-a lungul timpurilor, bărbații au ajuns să-și reprime emoțiile de teamă să nu fie văzuți ca fiind vulnerabili sau slabi în fața celorlalți. Da? Iar asta, bineînțeles că ce a adus în ziua de astăzi sau în zilele noastre, a adus foarte multe probleme interioare în bărbați, legate, bineînțeles, de acest dezechilibru emoțional. Ei nu mai au o bună stare emoțională, sunt într-o stare extrem de neînțeles și de ei înșiși și, bineînțeles, că are repercursiuni, se zice în românește corect, în fine, mă înțelegeți, asupra sănătăților mentale. Pentru că cum bărbații funcționează pe sistem logic, da? Ei nu stau să-și pună sub semnul întrebării emoțiile. Nu, ei pur și simplu le ignoră. Ca și cum, băi, am un sentiment, nu contează ce sentiment am, sunt sentiment de furie, mă duc, îi dau una în gură lui ăla, am un sentiment de tristețe, mă duc și mă îmbăt, am un sentiment de impotență, de neputință, mă fac mic, da? Mă ascund, mă duc, mă încui în casă, nu știu, îmi pun muzică de jale și plâng la mine acasă să nu știe nimeni că eu mă simt impotent și că n-am curaj să fac aia și că nu, da? Deci bărbații sunt într-un mare război interior, mult mai mare decât femeile. Din punct de vedere al acestor canoane ale frumuseții masculine, hai să spunem așa că bărbatul sau masculinitatea a fost șablonul acestei bărbății sau masculinități a fost întotdeauna încadrat din punct de vedere fizic, trebuie să fie un bărbat înalt ca să fie masculin sau bărbat să arate ca bărbatul, trebuie să fie un bărbat înalt, trebuie să fie musculos sau cel puțin să aibă niște forme de-astea mai așa, să aibă vocea mai groasă, bineînțeles, purtător de pantaloni, că n-avea cum altfel, și, bineînțeles, șablonul cuceritorului, îndrăzneț, tupeist și neînfricat. Ăsta este șablonul în care este încadrat bărbatul, da? Sau masculul sau bărbăția. Toate aceste roluri și obligații sau, nu știu, în fine, adjective pe care le-am folosit atât din punct de vedere feminin cât și masculin, nu sunt, dragii mei, decât stereotipuri create de societate de-a lungul timpurilor, da? Și care în zilele noastre au dus încet la diferențierea asta magnifică care s-a făcut și la separarea, la dezbinarea dintre femeie și bărbat. Am stat eu și m-am întrebat așa în capul meu, păi dacă a fi femeie sau a fi feminină înseamnă doar
blândețe sau înseamnă doar să fiu blândă, să fiu dulce, să fiu educată tot timpul, să fiu empatică, delicată, sensibilă, elegantă, să fiu senzuală, primitoare, disponibilă și deschisă, atât emoțional cât și fizic, cât și sexual și așa mai departe, și amabilă și cochetă și depilată și îngrijită tot timpul, da? Să nu-mi stea cumva părul așa sculat pe aici și trebuie să fiu slabă, trebuie să fiu tonificată, că altfel sunt flioșcăită sau sunt, nu știu, nu mai sunt domne ce trebuie, că am citit comentarii de genul femeia după 40 de ani e reboot, domne. Suntem considerate reboot-uri după 40 de ani. Eu am împlinit 48 de ani. Și când aud comentarii de genul ăsta, mă întreb ce este în sufletul femeilor de 38 de ani, care, bineînțeles, se apropie de 40 de ani, și unde subliminal le duc pe aceste femei cu o frică, o anxietate și hai să o numim autostima lor se duce la vale din cauza acestor idioți, da, care fac comentarii de genul ăsta. Pe mine nu mă afectează pentru că eu aici sunt o actriță, dragii mei, pentru voi, da? Deci eu vin să-mi joc rolul de youtuberistă. Eu nu sunt aici ca să caut să fie cineva de acord cu mine. Nu! Eu mă pun în fața telefonului meu și mă filmez și spun, investighez, bineînțeles, când vreau să fac un material. Dar eu nu vin aici ca să mi se spună dacă sunt sau nu pe placul cuiva. Mă interesează foarte puțin părerea persoanelor, mai ales ăstora care nu știu decât să stea în spatele unei tastaturi. Dar ideea este că există foarte multe persoane, și femei și bărbați sensibili pe această planetă, care se uită la comentarii de genul ăsta și bărbatul ajunge să fie ridicat în slăvi, că după 40 de ani bărbatul e bărbat. Atunci ai bărbatul bărbat. Și femeia de la 40 de ani e rebut, începe să se ducă în jos. Eu nu zic că nu, pentru că așa funcționează biologia noastră, da? Din punct de vedere hormonal, femeile încep să piardă foarte mulți hormoni, da, după 40 de ani, pentru că biologic așa funcționăm. Femeia este fertilă până la o anumită vârstă, hormonal vorbind, iar bărbatul este fertil toată viața lui, da? Sau activ, dacă vreți, din punctul ăsta de vedere. Și de-aia începe deteriorarea corpului feminin. Dar asta nu înseamnă că trebuie să se arunce cu comentarii de genul ăsta care să înjosească practic și să trimită femeia pe -2, da? Pe etajul -2 sub pământ. Dragi femei, cele care aveți peste 40 de ani și citiți comentarii de genul ăsta, nici măcar nu vă străduiți sau să vă chinuiți să răspundeți acestor comentarii. Lăsați proștii, că mie așa îmi place să le zic, că nu pot să spun altfel, pentru că o persoană care are un gram de educație nu face acest gen de comentarii. Da? Așadar, continui cu ideea. Dacă a fi femeie sau a fi feminină înseamnă doar asta și înseamnă să fiu tot timpul frumoasă, susținătoare și îngrijitoare a familiei sau a celui vulnerabil sau a celui de lângă mine, atunci pentru mine nu are coerență, da? Într-o lume ideală, da. Într-o lume ideală, dacă ești doar așa în aceste standarde,
vei avea parte de toate lucrurile minunate, dar ce să vezi, trăim într-o lume altfel decât imaginativă sau cum este idealizată de mintea celor rătăciți care nu trăiesc cu picioarele pe pământ, pentru că viața nu este ideală, viața este reală, da? Realitatea este cea care este și trebuie să vedem că aceste cuvinte cheie ale a fi feminină sau a fi femeie nu îți aduc beneficii dacă le folosești doar pe astea. Și acum mi-am stat eu și mi-am spart capul așa și am zis, băi, eu din tot ce am experimentat în viața mea, din ceea ce am văzut și eu ca exemplu la alte persoane, din ceea ce văd în continuare, în prezent, în jurul meu, da, femeia care se comportă doar sau care îndeplinește doar aceste standarde feminine, nu este iubită și respectată. Deci asta am văzut, am ajuns la concluzia asta. Nu este iubită și respectată pentru că devine plictisitoare și neinteresantă. Da? Toată blândețea, educația și empatia și delicatețea și disponibilitatea și statul că l-are pe celălalt să-i faci toate poftele, obosește și plictisește. Da? E grețos. E grețos. Așadar, foarte multe dintre femei s-au întrebat de ce eu nu am parte de o persoană care să mă iubească și să mă respecte, pentru că eu sunt bună, sunt blândă, sunt deschisă, sunt, Doamne, pâinea lui Dumnezeu sunt și nu găsesc pe nimeni, pentru că este plictisitor. Omul se plictisește când are doar acest lucru, când primește doar pe o singură parte, adică din punct de vedere al energiei feminine, al dătătorului, al dăruitorului, da? Așadar, în momentul în care femeia, da, sau energia feminină preia, pentru că se complementează cu energia masculină ca să fie echilibrată o persoană, în momentul în care energia feminină preia din energia masculină și începe să lupte, da? Să treacă la acțiune, energia masculină înseamnă acțiune, luptă, când femeia, ca să rămân la acest subiect gen feminin, femeie, când femeia începe să lupte să-și câștige locul în societate, în relație, în grupul de prieteni, oriunde, da? Când luptă să-și câștige un loc și respectul și iubirea, când femeia începe să aibă curajul să se apere pe ea însă și să-și apere pătrățica ei, cum îmi place mie să spun, sau teritoriul ei, da? Când femeia începe să acționeze și să preia conducerea când vede că ori este singură și trebuie să se susțină, ori este lângă un partener care, bineînțeles că nu își îndeplinește rolul de partener de viață, bineînțeles că acea femeie e obligată de circumstanțe să recurgă la energia masculină ca să poată să preia conducerea, nu să-l conducă pe el, ci să preia conducerea ca să poată să supraviețuiască. Da? Și trebuie să facă anumite acțiuni, trebuie să se ducă ea la muncă, trebuie să facă, nu știu, să ia acțiunile, să ia decizia, să se despartă în cazul în care e nevoie să o facă. Deci sunt foarte multe lucruri, momente din viața noastră când trebuie să recurgem la energia masculină, când femeia are un obiectiv foarte clar, când e ambițioasă, când are foarte multă voință, da? Sau când își activează voința din ea și perseverența, deci toate aceste cuvinte cheie pe care le-am spus sunt calități masculine, atunci
femeia va fi tratată ca un egal, da? Va fi privită ca fiind o femeie adevărată. Îi se spune femeia cu ovare, ca să nu zic femeia cu coaie, că nu trebuie să ai ouă, domne, că ovarele tot ouă sunt, doar că sunt pe interior, nu pe exterior ca la bărbați. Ideea este că femeia nu va fi iubită și respectată niciodată până când nu are aceste două energii pe care să știe să le folosească când trebuie să le folosească. Eu de-aia am spus și în episodul trecut că bărbații sunt extrem de atrași și vor rămâne alături de o femeie, de-aia eu am numit-o alfa și bărbatul alfa și femeia alfa, dar pentru mine alfa nu există, dragii mei. Alfa este doar o etichetă pusă persoanelor echilibrate energetic, da? Așadar, dacă energia feminină și energia masculină din interiorul nostru sunt echilibrate și știm să le folosim atunci când e nevoie să le folosim, atunci ești alfa, dacă vrei, da? Deci, în momentul în care reușim să facem să folosim aceste energii când trebuie și femeia începe, în loc să fie doar blândă, începe să fie și ea un pic cu ouă și așa, atunci va fi foarte atractivă în ochii bărbaților și nu va mai fi tratată ca un obiect sau nu va mai fi folosită doar din punct de vedere emoțional sau fizic sau sexual, ci va fi tratată ca pe picior de egalitate și va putea construi împreună cu cel de lângă ea. Da? Dacă rămâne doar pe energie, pe comportament sau energie manifestare feminină de blândețe și așa, sau doar pe masculin, pentru că se poate polariza aceste două energii, sunt pe un pol, exact cum este și în astrologie. Un semn zodiacal, de exemplu, berbecul, este așezat pe polul, celălalt are energia balanței. Vorbim despre masculin berbecul și feminin balanța, care sunt face to face, da? Se complementează unul pe celălalt. La fel și aceste două energii. În momentul în care sunt doar pe un pol de masculinitate, devin foarte dominantă, agresivă, rece, detașată, emoțional, am această energie de a da cu pumnul în masă, de a fi eu șefa în casă, dar într-un mod violent, mă refer, da? Asta este conceptul de masculinitate care i-au fost a fost pus de acești experți ca concept de masculinitate toxică sau de femeie masculină. Au dezvoltat foarte mult subiectele astea, care sunt niște bălării ce au dezvoltat. Da, așa sună frumos la ureche pentru că cuvintele sunt extrem de inteligente și au atât de mult flair cum vorbesc aceste persoane. Eu nu am facultăți, eu nu am făcut cursuri de-astea de comunicare. Ăștia s-au pregătit pe peste tot, au un limbaj, au de-asta, cum spun, mă rog, vezi? Eu sunt așa de bază, domne, eu sunt foarte basică, nu am studii, nici nu am nevoie de ele ca să trăiesc o viață sănătoasă. Nu am nevoie de studii de-astea să vă îmbărlig pe voi la ureche să vă iau de cap. Însă, în momentul în care este funcționăm doar pe un pol, fiind bărbați sau femei, nu contează, vorbim despre un dezechilibru energetic. Atunci trebuie să venim din cealaltă parte și să introducem cealaltă energie, da? Nu putem să folosim doar femininul sau doar masculinul. Și acum pentru bărbați, bineînțeles, dacă a fi bărbat sau a fi masculin, a fi masculin înseamnă doar să fii, hai să spunem așa, un conducător de oști, un războinic,
și o persoană care să fie doar pe acțiune, doar un lider, doar ambițios, doar ce mai am pe aici, doar capabil să-mi ating obiectivele, sunt doar pe obiective, da? Bărbatul sau masculinul trebuie să fie doar așa. Trebuie să aibă vână, să aibă voință tot timpul, să știe să pună limite, să știe să protejeze, să știe, da, să fie protector, tot protector, pentru că aici bărbatului se pune în cărcă o grămadă de lucruri ca protector și provider, da? Îi se pune în cărcă protecția. Dau un exemplu pe care l-am auzit, Doamne, l-am auzit într-un podcast aici în Spania, în spaniolă mă refer, care era un psiholog care vorbea despre ce faci când ești cu soția ta pe stadion, văzând un meci de fotbal acolo, te așezi lângă, bineînțeles că pe stadion sunt alături de tine și alte persoane, nu? Și femeia începe să înjure, se ridică, înjură, dădea la un scenariu în care femeia a devenit destul de agresivă și a început să înjure și nu știu ce și să se ia de persoanele de lângă ea, pentru că nu știu ce zgomote făceau ea. Era întrebare pentru un psiholog, da? Era un podcast pe care îl ascultam și psihologul a zis, doamne, tu ca partener de viață, femeia știe, da? Că de-aia spune, e la nivel global, nu e doar că în România se întâmplă ștergerea creierului al femeilor și al bărbaților. Dacă femeia are întipărit în căpățâna ei că bărbatul trebuie să fie tot protector, da? Dar ea nu ține cont de faptul că provoacă o scenă sau un scenariu amenințător pentru viața amândorura, începând să se ia de ăla și de ăla și de ăla pe stadion, unde pe stadion cu toții știm că lumea nu se duce într-o energie echilibrată. Acolo furia și adrenalina și toți acești hormoni sunt la suprafață, da? Te duci ca provocatoare a celorlalți bărbați și bărbatul e singur lângă tine. Și atunci acest terapeut, acest psiholog a zis, eu ce aș fi făcut dacă ar fi fost femeia mea, i-aș fi spus, aș fi luat-o puțin așa de mână, aș fi strâns-o puțin de mână și aș fi spus, dacă tu ai fi eu, cum m-ai protejat pe mine? Întrebare întrebătoare pentru multe femei care nu se gândesc că bărbatul nu poate fi nu știu de ce vine tot protector în orice moment, pentru că tu ești femeie, dar dacă tu ești cea care ațâți rahatul, ar trebui să te gândești de 2 ori înainte să nu-l pui într-o situație în care el să trebuiască să-ți demonstreze că este un mare bărbat, ca tu după aia, dacă el nu sare la bătaie cu el, alții, tu să îl umilești și să zici, nu ești bun de nimic, da? Sunt foarte multe dedesubturi psihologice prin care femeile fac foarte mari greșeli și bărbații, bineînțeles că și ei la rândul lor fac foarte mari greșeli când fac acele comentarii la adresa femeilor, comentarii intenționat răutăcioase, da? Așadar, dacă a fi bărbat înseamnă doar asta, tot protector și a ști să-și protejeze teritoriul, casa, e ca și cum bărbatul trebuie să fie un stâlp în fața ușii să nu treacă o muscă, domne. Bărbatul trebuie să învețe să-și protejeze, la fel ca și femeia, da, pătrățica lui. Măcar e pătrățica noastră, că eu zic mereu pătrățică, dar nu explic din punctul meu de vedere. Pătrățica mea este casa mea, familia mea, relația mea, copiii mei,
soțul meu și așa mai departe. Și cum și eu am o energie masculină în interiorul meu, bineînțeles că nu o să las toată această povară doar pe umerii soțului meu. Este inuman să stăm să gândim atât de separați, da? Așadar, împreună suntem, pentru că eu nu numesc relații de cuplu, eu numesc parteneri de cuplu. Eu mie nu pot să folosesc termenul relații de cuplu. Suntem parteneri. Parteneriate înseamnă, exact cum am zis în ultimul material, înseamnă ca și cum o căsnicie sau o relație serioasă este ca și cum am fi într-un parteneriat de afaceri. E aici pe 50-50, nu putem să funcționăm bine altfel. Da? Așadar, bărbatul este în standardele acestea tururu, sunt puși pe umerii lor, că trebuie să fie luptători, trebuie să fie teritoriali, trebuie să fie cuceritori neînfricați, dragi mei, trebuie să ne cuceriți toată ziua, bună ziua, trebuie să ne cuceriți, mă. Mă, nu trebuie să ne cuceriți toată ziua, da? Și chestia cu providerul. Eu nu știu dacă am mai zis, dar cel puțin în mine există ideea asta cu în ADN-ul bărbatului vine sau bărbatul vine în ADN-ul lui cu această calitate de provider. Vine, domne, așa e construit bărbatul. Din toate timpurile, da. Femeia vine în ADN-ul ei, așa cum am zis, cu această intuiție extraordinară de a putea să se strecoare, să poată supraviețui, da, în toate circumstanțele, această inteligență intuitivă, iar bărbatul vine în ADN-ul lui cu această inteligență de a oferi. Nu trebuie să le mai punem pe umeri atât de mare responsabilitate, provider, pentru că practic ceea ce am observat e că în ziua de astăzi provider nu mai înseamnă să aducă un salariu acasă. Provider în ziua de astăzi înseamnă să aibă, nu știu, să facă bani, frate, nu un salariu de 20, 30, 40, 50 de milioane, nu, trebuie să fie șef de director, trebuie să aibă nu știu câte firme, trebuie să aibă nu știu câte mașini de lux, trebuie să aibă, numai ăla este pus pe piedestalul adevăratului provider, ăla care descriși de soții ăștia, cum se numeau, mă, stai că venea Ivanciu în cap, nu, cum îi cheamă, mă? Nu mi iese numele lor. În fine, sunt doi soți și soție care au făcut ei au fost invitați la multe podcasturi. Ionașcu, da. În care ei au ridicat practic, da, că ea se ocupa să explice femeilor cum să fie feminine și el le explica bărbaților cum să fie masculini. Și din punctul lor de vedere nevrotic și ireal și idealist, considerau că bărbatul ca provider și ca mascul și ca alfa trebuie să fie ăla care vine în fiecare zi, domne, cu teșcălăul de cașcaval, uite așa, că doar ăla, asta a rămas imaginea bărbăției a providerului este doar asta, nu mai e ăla care săracul câștigă un salariu, ăla nu mai e bărbat, nu mai e fleșc, îl dăm la o parte, nu există, îl anulăm, da. Dar din nou, într-o lume ideală, poate da, asta înseamnă să fii bărbat, masculin, alfa, numește-l cum vrei tu, însă din punct de vedere al realității în lumea reală, pentru persoanele care trăiesc cu picioarele pe pământ, există și bărbați blânzi, există și bărbați empatici, sensibili, eleganți, senzuali, nu doar sexuali ca masculul,
Există și bărbați disponibili și deschiși din punct de vedere emoțional, amabili, calzi, susținători, grijulii și așa mai departe. Acest gen de bărbat este... Ce facem cu el? Nu-l punem la categoria masculină? Nu, acest gen de bărbat este considerat feminin. Acest gen de bărbat, la fel cum femeia cu ouă este considerată femeie masculă sau masculină, da? La fel și bărbatul grijuliu și sensibil este considerat un fătălău. Au fost foarte multe etichete la adresa acestor persoane. Pămpălău, inutil, da? Arici, nu știu ce alte adjective să mai pun. Și supus femeii, care în imaginea acestor experți, 80% dintre cazurile în care există un bărbat blând, alături de acest bărbat blând trebuie să existe neapărat o masculă, da? Masculă de la sculă, ca să ne înțelegem. Mie mi-ar plăcea ca cineva care poate să facă niște, hai să le numim așa, statistici reale, să meargă prin lume și să întrebe toate perechile de oameni pe care îi văd ca fiind parteneri de viață, să-i întrebe cum sunt ei așa. În 2 cuvinte, pui o întrebare. Dom'le, tu ești un bărbat blând sau ești un bărbat activ și macho alfa și așa? Și femeia de lângă tine cum este? Ea este masculă sau este fină? Numai puțin. Mi-ar plăcea să existe statistici reale, atenție, reale, nu inventate, da? Pentru că acești bărbați sunt anulați de societate sau de aceste experticești. Acest gen de bărbat nu va fi nici el iubit și respectat. Ghici de ce? M-ați ghicit, da? Pentru că devine neinteresant și plictisitor. Și bineînțeles că va fi și el folosit, la fel ca și femeia care funcționează doar pe energie de bunătate, va fi nefericit, va fi nevalorat și nerespectat. Dar ce să vezi că nici bărbatul ăsta macho man și care îndeplinește toate aceste standarde de bărbăție și de nu știu câți mușchi are la activ și așa, nici el nu va avea de câștigat pe termen lung. De ce? Pentru că va fi perceput rece, sau nu neapărat că va fi perceput rece, ci el va fi o persoană rece, detașată emoțional, va fi o persoană doar focusată doar pe obiective, va fi doar ambițios și obiectivele lui vor fi întotdeauna deasupra altor chestii neinteresante și bineînțeles că va fi o persoană extrem de dominantă, pentru că o persoană care funcționează doar pe aceste standarde mascule, da, de mascul, nu sunt decât ăia zbardoi, ăia cocalarii sau cum se numește, nu sunt decât ăștia care se cred narcisiștii, doar ăștia care se cred că ei dacă sunt lucrați la sală și au așa un fel de școala vieții și știu să cucerească toate amețitele. Aia este imaginea, pentru că asta au fost învățați, pentru că s-au dus la cursuri, domne, de masculinitate care îi învăța cum să agațe femei. Nu cum să se comporte ca bărbați, ci cum să știi să agăți o femeie, nu cum să știi să păstrezi o femeie lângă tine. Da. Nu va fi nici acest gen de mascul nu va fi, va fi foarte interesant și incitant la început. Dacă amețitele ne ia de cap pe noi amețitele, că de aia se spune o altă frază care se spune cu foarte multă frecvență, este că
Femeia se simte atrasă de băieții răi. Băi, la fel cum bărbații sunt atrași de femeile pizdoase, cum le zic eu, la fel și femeile sunt atrase de băieții răi, dar nu de ăia bagabonți și pușcăria și, da, ci de ăia care știu ce vor. Masculinitatea și bărbăția unui bărbat este atunci când tu știi, când tu vezi că omul ăla știe ce vrea. Dacă omul ăla știe ce vrea doar la nivel sexual, pentru că s-a dus, s-a lucrat omul la sală și a învățat cum să cucerească o femeie, că poate cu 10 ani în urmă era obez și a făcut o grămadă de sacrificii să ajungă la standardul bărbătesc pe care a fost, în care este încadrată această masculinitate, el bineînțeles că va fi focusat doar pe a obține ceea ce nu a putut obține până acum. Și tu ca femeie îl vezi că el are o claritate, îl vezi hotărât să te bage în pat, să te cucerească, dar nu știi pe mai departe dacă duce undeva. Ideea este că nu va duce nicăieri, pentru că, da, este foarte interesant și incitant la început, însă cu timpul îl vei respinge, dragă femeie, pentru că nu poți construi o conexiune emoțională, ceea ce noi, femeile, căutăm, cu o conexiune emoțională profundă, doar cu acest gen de calități de cuceritor și macho man, alfa, numește-l cum vrei tu, da? Cum îl vezi tu. Nu ai cum. În episodul trecut spuneam eu despre alfa, insist, nu cred în acești termeni de rahat, dar spuneam eu că, da, tot sună alarma că trebuie să-mi iau antibioticele, că mai am treabă pe la dentist. Spuneam eu în episodul trecut că mi s-a dus gândul acum. Că cu toții căutăm același lucru, nu suntem atât de diferiți, însă, bineînțeles că funcționăm din punct de vedere al, așa cum insist și în acest material se vede că nu suntem diferiți, toți avem energie feminină și energie masculină în interiorul nostru, însă ideea este următoarea. Cu toate că nu suntem atât de diferiți, ceea ce ne diferențiază este cantitatea hormonală pe care o producem fiecare dintre noi. Nu vreau să fac un alt subiect despre asta, pentru că, sau nu știu, poate că în viitor o să fac. Pentru că afectează, din punct de vedere hormonal, cantitatea de hormoni care o producem fiecare corp, pentru că fiecare corp este diferit, are de văzut cu diferențele, să spunem așa, dintre noi, ca femei și bărbați. Dar, ce facem? Să revenim la faptul că nici bărbatul blând și bun nu va fi tratat sau nu va avea parte dacă de o relație sănătoasă, de exemplu, dacă nu introduce ce este în natura lui, să zicem, da? Dacă nu introduce voință, acțiune, curaj, expresii masculine, da? Nu de-astea bădăranice, da? Ci de-astea naturale, normale, da? Inițiativa, de exemplu, este una dintre multe alte calități masculine, dar nici bărbatul care e doar pe acțiune, pe a obține și pe a face și așa, dacă nu introduce o parte din calitățile feminine, adică blândețe, disponibilitatea și deschiderea emoțională, dacă nu introduce un pic de delicatețe în interiorul lui, va fi doar un mascul sau un animal, da? Va fi doar pe acest gen de cucerit, bifăm femei pe lista noastră interminabilă și cam atât. Concluzia este, dragii mei, că
cu toții avem aceste energii, trebuie să ținem bine cont, să rămână înregistrat odată subliminal în căpșorul nostru. Doar și bineînțeles să rămână subliniat și faptul că nu pot trăi separate una de cealaltă. Ele trebuie să lucreze împreună în anumite momente, circumstanțe, bineînțeles, din viața noastră și în funcție de rolul pe care îl jucăm și situațiile cu care ne confruntăm. Ce înseamnă rolul pe care îl jucăm? Femei, bărbați, în fiecare zi, da, fiecare dintre noi, în fiecare zi jucăm roluri diferite, nu jucăm un rol pe zi. Jucăm rolul angajatului, jucăm rolul partenerului de cuplu, jucăm rolul părintelui, jucăm rolul prietenului, jucăm rolul clientului, că ne ducem la un supermarket sau la un magazin de la scară. Jucăm cel puțin 5 roluri pe zi. Da? În fiecare moment din viața noastră, în fiecare zi, în funcție de rolul pe care îl jucăm, noi instinctiv, că de aia spuneam în materialul trecut că avem cele 5 simțuri instinctiv, știm cum ar trebui să ne manifestăm, cum ar trebui să funcționăm. Da? Dacă, de exemplu, niciunul dintre noi, femei sau bărbați, nu putem să funcționăm cu energie feminină sau să folosim energia feminină de blândețe, empatie și așa mai departe, când suntem agresați, jigniți, tratați cu răceală sau dominați, când suntem călcați pe cap, îmi place mie să zic, da? Și sau tratați cu autoritate, adică altul care se așează deasupra mea și încearcă să bată cu pumnul în masă în viața mea, indiferent cine e acel cineva, că e mama, că e bărbatul meu, că e fratele meu, că e copilul meu, nu contează. Este o situație, da, sau când încearcă să ne controleze, da? Este o situație în care nu putem funcționa nu putem folosi energia feminină sau nu putem funcționa pe energie feminină. Nu putem să fim blânzi, educați, empatici și așa mai departe în această situație care cere o limită, cere fermitate și cere autoprotecție, da? Adică trebuie să folosim energia masculină. Ok? La fel de bine nu putem folosi energia masculină când ne confruntăm cu situații emoționale. Fie că eu sunt într-un, aici se zice, bahon emoțional, sunt din punct de vedere emoțional mă simt extrem de doborâtă, să zicem așa, consumată din motivele care ori fi nu contează, indiferent că vorbim despre un doliu, că am pierdut pe cineva sau cineva drag mie a pierdut pe cineva, o situație de durere, o situație de depresie, o situație de terapie, dacă am nevoie sau am hotărât să merg la terapie sau mă duc la terapie de cuplu, de exemplu, eu nu pot, nici eu și nici celălalt, nu trebuie să folosim energia masculină acolo, este o chestie de suflet, e o chestie de sensibilitate, este o chestie de blândețe față de mine, față de celălalt, față de situația respectivă și este vorba despre empatie, atât față de mine cât și față de celălalt și e vorba despre un respect emoțional. Nu pot să mă duc cu energie masculină când trebuie să vorbesc despre emoții, pentru că dacă mă duc în energie masculină când trebuie să tratez o situație emoțională, eu mă duc acolo și încep să zic: ești varză, n-ai înțeles nimic, mie nu-mi trebuie așa ceva, du-te de aici cu prostiile tale. Deci aici, da? Teritorialitatea, autoritatea, agresivitatea care reiese din energia masculină vine și domină într-o situație emoțională și atunci n-am făcut nicio brânză, dragii mei. Cam asta este viziunea mea, deci nu putem, este imposibil să trăim
echilibra sau să avem relații sănătoase, ca să nu le mai zic echilibrate, că sună random așa, este imposibil să le avem dacă noi nu folosim aceste două energii când trebuie și instinctiv știm când și cum să ne manifestăm în funcție de situația cu care ne confruntăm. De ce nu o facem? Aici deja fiecare este particular. Problemele sau decizia de ce nu te manifesti cum trebuie să te manifesti în situații delicate sau în situații, depinde de situațiile în care te afli și tu alegi să te manifesti doar în energie feminină sau doar în energie masculină, asta deja e alegerea noastră particulară, da? Da, cam asta este viziunea mea. Nu știu cum vedeți voi situația, dar pentru mine este foarte simplu, mie totul mi se pare foarte simplu și mi se pare foarte ușor de înțeles și mi se pare foarte sănătos de practicat. E vorba de a practica, pentru că teoretic sunt mulți care zic foarte multe lucruri foarte bune, însă după aia se duc prea adânc, insist, cum am zis la început, de la feminin s-a transformat într-o obligație, după aia este doar despre femeie, după aia este doar explicația asta a soților Ionașcu pe mine m-a șocat la un moment dat, acum ani de zile, că nu e vorba despre acum, da, că nu i-am văzut acum. M-a șocat când au spus că ea se ocupa de feminitate, da, făcea cursuri de feminitate și la un moment dat, dacă mi-aduc eu bine aminte, a spus că femeia trebuie să fie în energia ei feminină, creatoare și bărbatul în energia lui masculină, adică trebuie să fie două energii opuse, da, opuse, hai să le numim complementare, însă energia femeii vine cu toată căldura ei și cu toată creația ei și îl înfășoară așa pe bărbat și îl ia de cap și ăla se transformă dintr-o dată într-un mare mascul, că de acolo ce că iese masculinitatea bărbatului, că femeia îi dă. În fine, asta e așa pe vocabularul meu ăsta foarte strânt, da, să-l numim așa. Și că bărbatul o face pe femeie să se simtă feminină în momentul în care vine cu cașcavalul ăla acasă de atâtea teancuri și atunci femeia este într-adevăr începe din nou să creeze și el se alimentează de la ea și el face din ce în ce mai mulți bani decât ea și pentru ea, da? Deci pe mine m-a obosit când am auzit toate explicațiile astea, am zis băi, până unde poate să debiteze mintea umană? Mintea umană e în stare să debiteze multe lucruri. Problema este la noi, ascultătorii, care stăm cu gurile deschise și zicem, mamă, ce tare e ăsta, fiară ce inteligente, fiară ce vocabular are. Sunt apreciate doar persoanele în online, sunt apreciate doar persoanele care au un nivel elevat de comunicare sau un nivel elevat intelectual, ăștia care au făcut multe, au investit în ei foarte mult să facă cursuri. Nu, eu am investit în mine doar prin cărțile pe care le-am citit și prin practica pe care am făcut-o. Eu sunt de bază, insist, da? Dar cel puțin am un mare filtru și am noroc să am lângă mine un partener de viață la fel de bine la mansardă și na, funcționăm bine din punctul ăsta de vedere al acestor experții în șarlatanerie, da? Că nu știu cum să le zic altfel. Da, vă pupăcesc, dragii mei, cam asta aveam de spus, părerea mea sau, mă rog, viziunea mea asupra acestui aspect energetic și vă aștept și data viitoare vom vedea cam ce îmi vine în cap. Vă pup, ceau!